Bună dimineața și bun venit la conferința noastră de data aceasta cu o tematică extrem de interesantă și mai aparte, diversitatea de gen în leadership-ul românesc. În primul rând, permiteți-mi să vă mulțumesc pentru prezența numeroasă, mai ales pe o astfel de teme. A fost primul obstacol pe care se pare că l-am trecut cu bine. În al doilea rând, permiteți-mi să vă urez bun venit și să sper într-o jumătate de zi extrem de interesantă, interactivă și plină de subiecte interesante și de învățăminte. Mă gândeam dimineață când a început istoria preocupării mele și a noastre ca și companie în privința diversității de gen, mai ales legat de subiectul de leadership. Și derulând înapoi firul, mi-am dat seama că e undeva probabil poziționat în 2010, când în cadrul unui eveniment pe care noi l-am organizat, povesteam despre faptul că leadership-ul de calitate nu are gen. Și atunci, în acel eveniment, am prezentat primele noastre rezultate cu privire la câteva, totuși, diferențe, caracteristici specifice femeilor și bărbaților în poziții de conducere. În acel eveniment am avut ocazia să o cunosc pe Adina Vigas, care lucra într-o companie cu o preocupare importantă pentru ce înseamnă diversitatea de gen, Microsoft. Și Adina m-a abordat și a spus că ar fi foarte interesant să mergem un pic mai în detaliu cu acel studiu cu privire la diversitatea de gen în leadership. Așa că acela este momentul în care am spus, da, e un subiect interesant. Pe de altă parte, de ce este important un astfel de subiect pe agenda atât oamenilor de resurse umane, cât și a managerilor în zilele noastre? Cred că putem găsi cel puțin câteva argumente. Unul e legat de, hai să spunem, de modă. E un subiect la modă în afară, dar dincolo de modă este și un subiect extrem de important. De ce ar fi atât de important? Pentru că sunt numeroase studii și probabil că unul dintre cele mai interesante este un studiu publicat de McKinsey care arată o legătură directă între ce înseamnă performanța financiară a unui business și echipele mixte la nivel de top, mixte din punct de vedere femei-bărbați. Deci, pe scurt, pe românește, ar însemna că dacă avem la nivel de board, de top management, echipe formate din femei și bărbați, echipe echilibrate ca și procent, putem să avem rezultate financiare mai bune. Cred că e un argument care, cel puțin pentru manageri, dar și pentru oameni de resurse umane, este interesant și atrăgător, atractiv. Pe de altă parte, preocuparea legată de diversitatea de gen se leagă cumva de realitatea în care îmi desfășor activitatea de ceva vreme, de peste 10 ani, și anume resursele umane. Resursele umane, nu știu cum se întâmplă, că sunt mai multe doamne. Chiar mă uitam în sală, pentru că am invitat și oameni de HR și oameni de business, că suntem mai multe doamne. Ar fi interesant să vedem cum putem să atragem și în acest domeniu mai mulți domni, să fie mai divers. Ce vom prezenta astăzi, sau punctul de pornire în discuțiile de astăzi, va fi studiul pe care noi l-am realizat împreună cu Adina Vigas, Asebus, ExecEdu. Studiul cu privire la diversitatea de gen în leadership. În România, problematica aceasta a fost sporadic investigată, nu neapărat foarte profund și nu neapărat exhaustiv. Noi vă propunem astăzi să împărtășim rezultatele acestui studiu exploratoriu, care a mers pe 3 dimensiuni. Am abordat problematica diversității din perspectiva socială, a stereotipurilor sociale, din perspectiva organizațională, care sunt practicile din organizațiile din România, dacă sunt, cu privire la stimularea diversității de gen, în special în zona de leadership. Și al treilea pilon vrea să meargă mai în profunzime, și anume să depisteze care sunt ingredientele, caracteristicile, diferențele și similitudinile între femei și bărbați care se află în poziții de conducere. La oaltă, cele 3 perspective sperăm să fie ofertante și să plecăm de aici cu
idei, de ce nu, și cu reflexii mai multe. Apropo de diversitate, am reușit să ilustrăm diversitatea nu numai de gen, prin faptul că avem și domnul atât în panelul discuții, cât și în sală, dar și alte tipuri de diversitate. Vreau de la început să vă spun că avem invitați alături de noi, vorbitori nu de limba română, așa că la un moment dat o să mixăm româna cu limba engleză. Presupun că nu e o problemă. Da? Cine e de acord să avem momente în care o să vorbim și în engleză sau să ascultăm măcar. Eu sunt că, ok, deci majoritatea a votat. Bun, aș vrea, înainte să începem, să mulțumesc sponsorilor care au făcut posibil acest eveniment: Genpact, Intel, Avon România, NISA, Delight Beauty Club, Life Dental Spa și, în ultimul rând, să mulțumesc partenerilor care au promovat acest eveniment: Cariere, HR Manager, CEO Clubs, EPWM, Portal HR, Romanian Insider, Bocarnet, Business Review, Manager Express, Learning Network. Problematica legată de diversitate, o să discutăm noi, în România, este una mai recentă, e una mai nouă, așa că perspectivele pe care o să le propunem cu siguranță vor fi utile. Pe de altă parte, când vorbim de diversitate, România stă foarte bine, comparativ cu alte țări. În special dacă vorbim de diversitate la nivel de leadership, la mijloc, adică middle management, acolo avem o proporție foarte bună între domn și doamne. Lucrurile stau un pic diferit când ne uităm în vârful piramidei și o să împărtășim câteva perspective, poate inedite, cu privire la proporția de femei-bărbați în vârf. Vestea bună este că și la nivel internațional există acest, din păcate, trend de disproporție. Mă uitam în statistici care spun că la nivelul CEO-ului, deci poziția de top, de vârf, în lume, proporția de femei este de doar 3%, iar la nivel de board, reprezentativitatea femeilor undeva cam la 15%. România este un pic mai bine, dar în continuare urmează același trend pe la nivel internațional, care arată o oarecare disproporție. Ce ne propunem împreună e să vedem de ce se întâmplă acest lucru și cum putem să stimulăm mai mult diversitatea de gen la nivel de leadership. Alături de noi și maestra de ceremonii de-a lungul acestei zile este Dana Deac. Ea va fi moderatoarea noastră și o să ne ghideze de-a lungul zilei, în așa fel încât să stimuleze discuțiile și să facă să fie cât mai plăcută și interesantă atmosfera. Da. Mulțumesc frumos, Madalina. Noi mizăm foarte mult pe întrebările pe care le veți spune dumneavoastră, speakerilor și comoderatorilor. Bună dimineața, vă spun și eu și vă mulțumesc că ați venit alături de noi. Ați auzit, vor fi 3 paneluri extrem de interesante, pornind de la stereotipuri și percepții sociale, leadership masculin versus leadership feminin, cui pasă de diversitate în business-ul românesc. Iată panelurile pe care organizatorii le folosesc pentru a vă provoca pe dumneavoastră. Datele pe care le veți asculta, veți înțelege că toate aceste date nu sunt decât un punct de pornire pentru tot ceea ce înseamnă o dezbatere la nivel social. Mă bucur că sunteți printre primii care vor afla datele pe care Hart Consulting le pune la dispoziția publicului și pe care împreună cu Adina Picasa, Sepus și ESEC Edu le-au realizat în acest prim studiu comprehensiv despre diversitatea de gen în leadership-ul românesc. Și pentru că avem deja pe scenă 3 speaker renumiți, vă rog frumos să-mi permiteți să vi prezint. Sandra Pralong este președintele unei fundații Sinergetica, fundație care nu face decât atât, să aducă talentele la suprafață și să le supună discuției și dezbaterii publice, să le găsească un loc în societatea noastră, care de multe ori așteaptă străinătatea să spună da înaintea României. Pe Crina Ilie o știu foarte mulți din HR, pentru că este o pasionată și pentru că lucrează și la o firmă foarte renumită,
Este, ca să fiu corectă, expert, nu? Europe Learning and Development Leader la GEMPAC, expert în HR, așa cum am spus, de foarte mulți ani. Și un celebru și tânăr, deja redactor șef la un ziar de business pe care cu toții îl citiți, sunt sigură, la ziarul financiar, este domnul Sorin Păslaru, aici pe scenă. Împreună cu Mădălina vor încerca să dezbată prima parte, primul panel, pe care vi l-am spus la început, stereotipurile și percepțiile sociale. România noastră, așa cum este. Și pentru că pe Mădălina am să o invit pe scenă, pentru prezentarea datelor, eu am să vă provoc de fiecare dată și am să, înainte de a începe Mădălina să vă vorbească despre primele rezultate, am să fac așa o mică trecere în revista istoriei. Istoriei umanității, să nu credeți că ne vom văieta aici, că România e altfel față de celelalte țări. Și să mă gândesc la Jean-Jacques Rousseau, la Revoluția franceză, la libertate, la egalitate, la fraternitate și să vedem în paginile scrise de Jean-Jacques Rousseau că, mai ales în eseul Emil, femeia nu are voie să iasă din casă, ea nu are voie să iasă din cuvântul taților și soților și pentru nici măcar o clipă nu trebuie să lăsată să iasă din acest prizonierat. Asta spunea părintele Revoluției franceze. Și ca să duc mai departe, să zic așa, istoria, să ne uităm la Elveția, o țară la care privim destul de des și să vedem că acolo femeile au primit drept de vot în 1971, după lupte crâncene care s-au dat cu Organizația Femeilor în Elveția, care nu erau de acord ca femeile să aibă drept de vot și să participe la viața politică. Erau cei trei KKK, Kinder, Kirche and Küche. Femeia, dacă trebuie să participe la viața politică, trebuie să citească cel puțin ziarele, iar ca să citească ziarele, atunci nu mai poate să aibă grijă de casă și de copii. Drept pentru care, din 59 până în 71, femeile s-au luptat cu această puternică asociație a femeilor pentru a câștiga dreptul de vot. Și ca să ajungem și la noi, la România, să ne uităm la ultima apariție din sociologia românească, o carte scrisă de admirabil de Vladimir Pasti, Ultima inegalitate, care spune că în România, chiar dacă am făcut o revoluție, chiar dacă trăim într-un capitalism, patriarhatul este cel care domină peste tot. Și dacă ne uităm la Senat, vedem că avem și o comisie pentru egalitate de șanse, care are 11 membri, toți bărbați. Poate că sunt foarte generoși. Și acum, Mădălina, te rog frumos să prezinți prima parte a studiului. Mulțumesc frumos. Apropo de diversitate, Margaret Thatcher spunea că dacă, în politică cel puțin, dar cred că se aplică și în sfera de zi cu zi, dacă vrei să spui ceva, roagă un bărbat. Dacă vrei să se întâmple ceva, să faci ceva, roagă o femeie. Hai să vedem, apropo de diversitate, care sunt percepțiile în societatea românească. O să trec înainte, să împărtășesc un pic cu dumneavoastră cele trei paliere pe care noi le-am luat în calcul. Spuneam că acest studiu exploratoriu pe care l-am inițiat urmărește trei felii, trei aspecte, trei perspective. Aspectul social, unde ce am vrut noi este să ne uităm la stereotipiile care apar la nivel de societate. Cu alte cuvinte, ce cred oamenii? Sunt femeile sau bărbații mai bune pentru a conduce? Nivelul organizațional, cum văd organizațiile această problematică cu privire la diversitate. Există practici care să stimuleze diversitatea de gen. Și al treilea nivel, nivelul individual, care merge mai mult înspre a explica dacă există un ADN psihologic diferit la femei și bărbați, sau există un nucleu comun care ar trebui să existe pentru a avea un leadership de calitate, iar restul sunt nuanțe. O să vedem împreună cam ce a rezultat. Propunerea ar fi să pornim de la nivelul social și am spus noi, România mea, stereotipuri și percepții sociale. Chiar în discuții, pentru că vă spuneam, ne propunem să fie interactivitate. Sunt curioasă dacă ceea ce o să prezentăm noi, ca și rezultate, vor coincide cu percepțiile și miturile pe care le-ați mai auzit sau poate în care le credeți.
Câteva mituri apropo de femei și bărbați în poziții de conducere. Mitul numărul 1. Femeile nu vor să devină manageri. Asta se întâmplă. Aceste mituri, sigur că sunt studiate în literatura de specialitate. În schimb, cred că le-am mai auzit cu nuanțe mai puternice sau mai slabe. Un alt mit, femeile nu au aceleași abilități manageriale, precum bărbații. Vedem ce a ieșit și dacă suntem sau nu de acord. Femeile nu au pregătirea potrivită. Mitul numărul 4. Femeile nu au suficientă experiență. Mitul numărul 5. Pozițiile din top management sunt ireconciliabile cu statutul de mamă. Iată câteva mituri, câteva stereotipuri care se pare că traversează atât socialul românesc, cât și alte societăți. Aici sunt aceste mituri, au fost sursa, este un studiu condus de Women to the Top, un proiect cofinanțat de Comisia Europeană. Hai să vedem ce am folosit noi pentru a investiga aceste stereotipii la nivel de societate românească. Am folosit un chestionar care nu ne aparține, are originea în lucrarea de doctorat a doamnei doctor psiholog Daniela Vercelino, un chestionar care are 39 de afirmații cu privire la modul în care oamenii percep anumite atitudini, comportamente, credințe privind femeile în societate și cu prevedere femeile în poziții de conducere. Am colectat datele începând cu luna aprilie a acestui an și ne-am oprit la începutul lui noiembrie, când am început să și prelucrăm, să vedem ce a ieșit. Și acum spuneam și aș vrea să repunctez acest aspect. Studiul pe cei 3 piloni, pe care îl propunem astăzi ca și rezultate, este un studiu exploratoriu. Nu înseamnă că am epuizat tematica diversității de gen la nivel de leadership, nu înseamnă că nu ne propunem să mergem mai departe, să vedem cum vor evolua datele și în următorii ani. Eșantionul de respondenți, 836 de persoane, un eșantion destul de bun, de mare, persoane care provin cu precădere din mediul urban, ce sunt oameni cu studii medii către superioare. Răspunsurile au fost colectate utilizând o scală în 5 trepte. Deci, cu alte cuvinte, întrebările la care au trebuit să răspundă participanții la acest studiu au pornit de la 1, care însemna dezacord total cu privire la respectivele afirmații, mergând până la 5, care înseamnă acord total cu privire la respectivele afirmații. Ce am măsurat? Care sunt temele pe care le-am luat în calcul, stereotipurile? Am măsurat stereotipul care se leagă de valori. Am măsurat, o altă temă investigată a fost diferențe în termeni biologici. Cu alte cuvinte, am vrut să vedem dacă oamenii cred că femeile sau bărbații sunt mai recomandabile să ocupe poziții manageriale din cauza diferențelor biologice. O să vedem ce a ieșit aici. O altă temă a fost stereotipuri cu privire la comportamente. Cu alte cuvinte, cine are comportamentul mai potrivit pentru leadership, femeii sau bărbații. Și am investigat această temă. Aspecte motivaționale. O să vedeți, unele întrebări au vizat dacă femeile își doresc, de fapt, sau nu, să ajungă la nivel de conducere. Ce cred oamenii, care sunt stereotipiile cu privire la acest aspect. Și o ultimă temă, stereotipii legate de rolul tradițional. Cu alte cuvinte, ce crede, hai să spunem așa, societatea românească, eșantionul nostru, cu privire la rolul în societatea al femeii. Pe scurt, femeile ar trebui să se ocupe de treburi casnice, mai mult, sau să se ocupe de carieră, spre exemplu. Și o să vedem aspecte ce au rezultat aici. Am mai adresat o întrebare, un factor suplimentar, care s-a legat de dorința de implicare în acțiuni împotriva discriminării. Și o să vedem aici cum au rezultat datele. Cât de mult româncele și românii își doresc să se implice în acțiuni de discriminare împotriva discriminării, dacă aceasta ar apărea. Hai să vedem împreună câteva din rezultate.
Ce o să vedeți este să reprezintă scorurile medii pe fiecare întrebare. Noi am selectat acele întrebări, acele afirmații pe care le-am găsit a fi extrem de interesante și relevante. Deci nu avem aici întregul studiu, urmează să-l prezentăm și să-l uploadăm pe site-ul nostru după terminarea acestui eveniment. Primul aspect investigat, stereotipii cu privire la motivație. Ce vedeți acolo, semnul femei-bărbați, înseamnă media doamnelor și domnilor din eșantion, pe unde s-au poziționat. Da? Iar continuumul de culori, de la dezacord puternic, dezacord până la acord puternic, o să vedem exact cum se poziționează ca și procente de răspuns la diverse afirmații. Prima întrebare a fost, și cu un rezultat interesant, dacă femeile nu au aspirații de carieră la fel de mari precum bărbații. 63% din respondenți au spus sunt împotriva. Da? Adică, cu alte cuvinte, cred că doamnele au aspirații, își doresc, au această motivație pentru carieră. Nu e un procent zdrobitor, dar este un procent important. 63%. Femeile nu agrează poziții de conducere. A fost o altă întrebare. Aici procentul mi se pare mult mai semnificativ. 83 au spus nu, suntem împotriva acestei afirmații. Credem că doamnele își doresc, agrează, sunt ok cu pozițiile de conducere. Femeile nu sunt interesate de succes, precum bărbații. Cu alte cuvinte, măsoară viața în alți termeni decât succesul în carieră. Un procent și mai semnificativ, 86% din respondenți au spus nu e adevărat. Și doamnele sunt interesate de succes. Până aici cum este? Sunteți de acord? Ați simțit că în realitatea românească stăm bine la nivel de stereotipuri? Adică nu avem această înclinație de a crede că femeile nu-și doresc să acceadă la poziții de conducere? Cred că e interesant să verificăm și aspectul acesta. Al doilea aspect, a doua temă investigată a fost stereotipii cu privire la comportamente. Și o întrebare interesantă a fost nici bărbații, nici femeile nu agrează un șef femeie. Cu alte cuvinte, am vrut să vedem dacă la nivel social ideea de șefie legată de doamne este ceva de dorit sau nu. 62% au răspuns că nu e adevărat, sunt în dezacord. Cu alte cuvinte, e coincident și cu credința noastră că leadership-ul de calitate nu are gen și leadership-ul ineficient de asemenea nu are gen. Și o să povestim noi atunci când vom vorbi despre diferențe în termeni de comportament și de personalitate, pe care am sondat cu instrumente științifice, o să vedem că sunt coincidente aceste lucruri. Femeile nu fac față cu succes situațiilor de criză. Aici procentul scade puțin. Și este interesant, o să anticipez puțin, se leagă de o anumită trăsătură, propensiunea doamnelor de a fi un pic mai vii din punct de vedere emoțional, mai temperamentale. O să vedeți ce a reieșit în profilul de personalitate al femeilor. Femeile nu au competențe de leadership. A fost o altă întrebare. Sunteți de acord sau nu cu această afirmație? 51% din respondenți au spus nu suntem de acord. Aici vedeți, e un procent aproape de jumate-jumate. Un alt, și ăsta poate este aspectul cel mai interesant, stereotipii cu privire la rolul tradițional, unde ar trebui să stea doamnele. Datoria de a se ocupa de treburile casnice este a femeii, a fost una dintre afirmații. Și 60% din respondenți sunt în dezacord cu acest subiect. Cu alte cuvinte, rolul tradițional al femeii care trebuie să se ocupe de treburile casnice, minamente, nu mai este atât de perceput la nivel social. Femeile trebuie să fie preocupate de creșterea și educarea copiilor. Aici procentul, doar 17% sunt în dezacord puternic cu acest subiect. Asta înseamnă că în continuare există această percepție asupra faptului că femeile trebuie să se ocupe de creșterea și educarea copiilor. Aici o să fie cu siguranță o dezbatere interesantă și cu sala.
Bărbații nu au timp pentru treburile casnice, 78% sunt împotriva acestei afirmații. Până la urmă, timpul e o resursă democrată, o să avem 24 de ore și femei și bărbați, deci nu cred că se leagă neapărat de gen. În ceea ce privește valorile, posturile de conducere îndepărtează femeile de familie. A fost o întrebare. 56% acord puternic. Cumva este în corelație cu ce a fost mai devreme. Femeile trebuie să se ocupe de îngrijirea familiei, a copiilor și accesul la anumite poziții de conducere e perceput ca îndepărtând femeile de familie. Femeile nu ar accepta posturi de conducere dacă nu ar fi vorba de bani. Și 68% spun nu suntem de acord. Din nou, e un procent destul de semnificativ. Cu alte cuvinte, nu banii sunt cei care motivează accesul la poziții de conducere, ci mai degrabă dorința intrinsecă de a face o diferență și de a avea un impact. Femeile pun mare preț pe condițiile de muncă. A fost o altă întrebare. Și 37% sunt în acord puternic cu această afirmație. Din punct de vedere al diferențelor biologice și explicarea diversității sau a discriminării, să spunem, o întrebare a fost: inegalități între femei și bărbați sunt o consecință a diferențelor biologice. Și aici avem 67% se poziționează undeva în zona dezacord către neutru, mai mult către neutru. Diferențe între femei și bărbați se află la nivelul personalității. 44% sunt de acord că diferențele provin din stiluri diferite de personalitate. Ultimul subiect: în ce măsură femeile și bărbații doresc să se implice în acțiuni antidiscriminare. 43% din respondenți afirmă că dacă s-ar simți discriminați din cauza genului, ar lupta împotriva acestui lucru. Deci își asumă un rol activ. 36% doar din respondenți afirmă că ar susține măsuri sociale care să crească avantajele femeilor pe piața forței de muncă. Și ultimul procent mi se pare extrem de interesant. Doar 2% din cei care au răspuns consideră că societatea românească tratează femeile și bărbații în mod corect și legal. Asta poate este un procent care rămâne ca și invitație de reflexie. De ce oare? Doar 2% consideră că există acest tratament, hai să spunem, egal și fair, corect. Cam astea sunt datele cu privire la explorarea mentalului, stereotipiilor la nivel de societate românească. Cum vi se pare? O las pe Dana să lanseze provocarea. Da, și aș vrea să-i provoc pe speaker și să o provoc pe Sandra, direct, să ne spună ce părere are despre aceste rezultate. Se aude? Așa. M-a șocat foarte tare acel 2%, dar înainte să răspund la provocare, aș vrea să continui mica trecere în revistă pe care a făcut-o Dana, adăugând la Elveția, care e un caz foarte interesant, în care, într-adevăr, de-abia în 71 femeile au avut dreptul de vot, că actualmente, în guvernul Elveției, format de 7 persoane, o conducere colegială, 4 sunt femei. Deci, iată, și putem să discutăm de ce și cum a făcut Elveția un salt așa de mare din 71 până acum, în care să aibă o majoritate de femei în guvern. Vă mai amintesc niște statistici, pentru că ne-a provocat Dana, și anume că țările care au femei în putere, în poziții de putere, sunt, întâmplarea face, oare, și cele mai bogate. Acum,
puriștii dintre dumneavoastră o să-mi spună, da, care e cauza, care e efectul. Nu știu, dar observ o corelație. Observ că Islanda, țările nordice, au o preponderență de femei în poziții de leadership politic și economic, poate mai puțin economic, poate că noi în România stăm mai bine, poate că a fost avantajul comunismului că undeva a forțat egalitatea de gen în câmpul muncii, cum se spunea. Dar nu e o corelație întâmplătoare cea între prosperitate și deci bunăstare și feminitate sau feminizarea puterii. Și am să vorbesc despre studiul imediat, dar dacă îmi permiteți 2 minute, am să vă vorbesc despre un alt studiu făcut în Statele Unite și despre care am citit în Harvard Business Review, despre, de fapt, o carte care se cheamă Doctrina Atena, de la ideea că Atena era zeița războinică, dar lupta cu înțelepciune și cu fairness, cu justiție, cu dreptate. Deci lupta făcând dreptate. Studiul respectiv în Statele Unite a intervievat 68.000 de persoane în toate țările, de la Nepal și Birmania, în America și Canada. Și au descoperit că, de fapt, oamenii consideră leadership-ul androgin, mizogin, un leadership depășit. Că valorile pe care le promovează leadership-ul masculin sunt valori perimate pentru a răspunde provocărilor lumii de azi, contemporane. Și e un citat absolut adorabil în acest studiu, în care oameni din țări macho, Brazilia, Coreea de Sud, Japonia, spun că ne-am dorit ca liderii bărbați să gândească mai mult ca femei. Și atunci, evident, studiul a întrebat, și nu vreau să fur startul panelului următor, dar a întrebat care sunt acele calități tipic feminine pe care le-ar dori să le aibă și bărbați. N-am să vă spun răspunsul, pentru că o să fie un întreg panel despre asta, dar am să vă spun că definiția însăși a leadership-ului s-a schimbat. S-a schimbat împreună cu schimbarea lumii și trecerea de la era industrială bazată pe materie, pe putere materială, la era serviciilor și a informației. Vorbeam cu Sorin Păslaru la pauza de cafea că însăși ideea de valoare s-a schimbat. În era informației nu mai este valoros ceea ce este rar, unic, cum era în era industrială. Deci, gândiți-vă la ideea de a fi singura persoană din lume care are un fax. O mașină care transmite faxul. La ce v-ar servi? La nimic. Deci, însăși, ideea de valoare, și uitați-vă la totul în jurul nostru, se schimbă. Open source, Wikipedia, sunt atâtea exemple că genul de leadership de care avem nevoie în era actuală, haideți să nu o calific informațională, este total diferit, se bazează pe alte principii. Înainte, în era industrială,
era lider sau liderul era cel care avea răspunsurile corecte. În era nouă, în era actuală, liderul cel mai bun este cel care pune întrebările corecte și care permite echipei sale să vină cu răspunsuri. Deci este o totală diferență de ceea ce ne trebuie ca să progresăm ca societăți. Deci, în sensul acesta, într-adevăr, ce spunea Mădălina, e poate un pic alarmant. Pe mine ce mă alarmează din statistica văzută este că doar 2% se consideră nediscriminați de gen, dacă am înțeles bine. Da? Deci 98% consideră că genul este un factor de discriminare, dar doar 43% luptă împotriva acestei discriminări. Mi se pare șocant. Cum adică să mă tratez pe mine diferit dintr-un accident al nașterii? Deci nu am nicio vină și nicio merit că sunt femeie. Deci genul ăsta de inechități este inadmisibil ca lumea să progreseze. Era admisibil și și-a făcut probele și putem să vorbim de ceea ce mă face pe mine ca femeie să aduc valoare într-o companie. Apropo de studiul McKinsey, dar 56% mai mare profit. Hello? Deci 56%, nu vorbim 2 sau 5%. Companiile cu echitate de gen, în funcțiile de conducere, au jumate mai mare profit. De ce oare? Pentru că femeile aduc un plus acolo unde sunt, pentru că etica femeilor este diferită de cea a bărbaților. Ce e bine și ce e rău pentru o femeie e foarte diferit de ce e bine și ce e rău pentru un bărbat. Și asta vine din educație. E o carte senzațională pe care n-am putut să rezist să nu vă aduc. Se cheamă In a Different Voice, Carol Gilligan, care vorbește, o profesoară la Harvard, care vorbește și un studiu destul de vechi, din anii 70, care vorbește de lucrul acesta statistic. Deci nu clișee, ci statistic. Mă întorc la leadership-ul românesc. Lumea întreagă se mută de la principiul creșterii economice la alte principii pe baza cărora să măsoare succesul. Ați auzit cu siguranță de The Economics of Happiness, economia fericirii. Ați auzit cu siguranță de țări precum Canada sau Bhutanul, care au dezvoltat un index al fericirii, dându-și seama că, foarte similar cu cel despre dezvoltare umană al Națiunilor Unite, dar un index care arată că, de fapt, ceea ce contează pentru o viață împlinită nu sunt doar bani, sau banii, sănătatea și educația, cum era în paradigma Națiunilor Unite. Contează resursele, contează să te exprimi, contează creativitatea, abilitatea ta de a fi parte din ce se întâmplă și atunci leadership-ul bazat pe valorile patriarhale, leadership-ul în care liderul are răspunsurile, dar nu pune întrebările ca eu să răspund, este un lider perimat care nu creează nici fericire personală, nici bunăstare colectivă, atât în companii cât și în comunități. Și
opresc aici. Da, aș ruga-o pe Trina Ilia, cum să ne spună, fiind o pasionată, un expert al HR-ului, cum funcționează aceste stereotipuri atunci când îți faci meseria și cu pasiune, când vrei să alegi competențe și să nu te uiți că sunt femei sau sunt bărbați? Reflectând un pic la studiu, trei idei și apropo de întrebare. Cred că este important să ne gândim ce înseamnă exercițiul diversității în organizație. Și asta a fost o întrebare la care am meditat și mi-au întrebat colegii înainte să ajung aici și am primit un răspuns foarte interesant de la marea majoritate a lor. În organizație, diversitatea înseamnă o intenție de a asculta și a înțelege. Pentru că cred că stereotipurile și judecățile noastre ne împiedică să ascultăm, să înțelegem și să facem alegerile potrivite. Deci asta ar fi prima idee la care cred că este interesant să reflectăm. Ce înseamnă exercițiul diversității pentru fiecare dintre noi? A doua idee. În realitatea noastră de resurse umane ne ghidăm după omul potrivit la locul potrivit și aș adăuga eu la timpul sau la momentul potrivit. Și, din nou, aici, cred că discriminarea poate exista, dar depinde de fiecare dată de direcția în care organizația se duce. Își dorește, într-adevăr, să pună în aplicare omul potrivit la locul potrivit sau se împiedică de alte lucruri în acest demers. Iar, foarte interesant, legat de ce spunea Sandra înainte, în schimbările de leadership și corelat un pic cu performanța financiară a companiilor care au rezultate, în compania noastră vorbim din ce în ce mai mult despre calitatea relațiilor. Mult mai mult despre calitatea relațiilor decât despre rezultatul în sine. Și există o frază pe care o folosim din ce în ce mai des, relationship precedes results. Aici cred că femeile au un avantaj în ceea ce privește empatia, deschiderea de a pune preț pe relații și din observațiile mele văd aceste realități și în mediul nostru. Mulțumesc frumos! Noi ar trebui să luăm o pauză de cafea, spun asta pentru participanți, undeva la ora 10:30, așa că pe un gazetar îl pot constrânge. Nu mi-am permis cu celelalte două invitate, dar fiind colegi de preață, le pot să spun cât mai pe scurt, pentru că aș vrea să luăm și întrebări din public. Mulțumesc pentru cuvintele frumoase. Funcționează mai bine. Bună dimineața! Mulțumesc pentru invitație, pentru cuvintele frumoase, doamna Deac, domnul și domnilor. Noi am pregătit și câteva date, Ziarul Financiar, Business Magazine publică câteva anuare pe an, unul din ele, Who's Who in Business, cum îi spunem noi, cei mai importanți oameni din business-ul românesc, 1000 de personalități, am spus așa, oameni din business. Sunt și oameni de afaceri și executivi împărțiți pe domenii de activitate. Nu știu dacă poate, dacă mă ajutați noastră să puneți primul slide, nu sunt multe. Deci cele două anuri de care vă povesteam, anuarul cel mai important 2008, 2013. Și haideți să vedem imediat cum a evoluat numărul de femei. Putem să avansăm cu slide-ul, vă rog, da? Iată, în 2008, ponderea femeilor pe sectoare, deci undeva cam 12 sectoare. Cum facem noi acest anuar? Mai mult calitativ. Ne bazăm și pe alte anuare pe care le facem cu primii 10 jucători din 80 de sectoare de activitate. La companiile mari, cu cifre de afaceri de peste 1 miliard de euro, intră primii 5 oameni din companie. La companiile mai mici, sigur, sute de milioane, de 2, 3 și așa mai departe. Încercăm să vedem cine contează cu adevărat în comunitate. În servicii financiare, undeva 13% femei în 2008. Vârful pe care îl vedeți, nu știu dacă se citește în spate, 45% media și advertising. Iată, într-adevăr, și noi avem multe colege și fetele sunt bune jurnaliste. Servicii profesionale, 35%, pondere și pe locul 3, transporturi și comerț.
Iar cea mai slabă reprezentare la conducerea companiilor, iată, turism, restaurante, auto, 6% și imobiliare și construcție. Să vedem mai departe cum a evoluat în 2013, pe undeva structura rămâne. Dacă o să ne întoarcem un pic în 2008, în total, în 2008, să ne întoarcem la slide-ul anterior, 142 de femei din cele, deci 1000, undeva 14,2%, mergem mai departe, 15%. Deci în 2013, iată, a crescut în 5 ani, a crescut ponderea femeilor la conducere în businessul românesc. Putem să avansăm comparativ. Haideți să ne uităm aici, cam unde a crescut în media și iată un pic în creștere, servicii profesionale consistentă creșterea, deci în zona de resurse umane, contabilitate și așa mai departe, și iată în transporturi și comerț, interesant, a crescut. Suntem practic pe undeva puține domenii sunt cu diferențe foarte mari. Mai departe, iată ponderea încă o dată într-un mai vizibil, ponderile femei-bărbați pe sectoare de activitate și în sfârșit, vă rog, în 2013 mai departe, aici o să am încă un slide, aici avem am căutat să vă aduc un material cu profilul cel mai tineri lideri din România. Sunt câteva, cei mai tineri, iată cum cred că ponderea este foarte bună, 2 din 5, cei mai tineri lideri de mari companii din România, Flanco, iată, Carrefour, MOL, Regina Maria, oameni sub 35 de ani, 2 femei, Kinga Daradici, 32 de ani, country manager MOL România, un exemplu de succes, o companie mare și trebuie spus că în România cea mai mare companie, nu? Este condusă de o femeie, nu sunt, în acest punct de vedere, cum s-a și menționat, cred că în România nu există o discriminare la nivelul conducerii în companii. Și, în sfârșit, pentru încheiere, vă rog, iată anuarul colegilor de la Business Magazine, 100 cele mai puternice femei din business, publicată în martie 2012, cea mai puternică, doamna Marina Gheorghe, cum vă spuneam, și anul acesta colegii de la Business Magazine, vă rog, au publicat un anual cu 200 cele mai puternice, deci sunt și mai multe femei puternice în business, 200 de femei. Una dintre cele mai puternice, cum spuneam, ca nivel al business-ului administrat undeva 700 de milioane, doamna Daradici, într-adevăr, de apreciat încrederea pe care au acordat-o cei de la centru pentru a-i încredința o asemenea afacere. Bun, asta ca date. Ce aș vrea să menționez ca reacție la studiul pe care l-ați făcut, cred că și cei care au făcut studiul, că sunt și, eu știu, pe undeva, poate victima unei stereotipii. De ce? Poate greșesc felul în care au fost formulate întrebările despre leadership feminin, dacă știu femeile să conducă sau nu, au fost negative, femeile nu știu să conducă și atunci avem această, toată lumea, mulți n-au fost de acord. Pe de altă parte, întrebarea cu datoria femeii să ocupe de treburile casnice a fost formulată pozitiv. Deci, probabil, fără să ne dăm seama încă iar rezultatul este că avem o dublă negație și era mai simplu să spunem la început, dom'le, într-adevăr, femeile știu să conducă, deci oamenii sunt de acord, majoritatea că femeile știu să conducă. Dar din experiența mea, femeile știu să conducă. Ca să spun un lucru și închei, de-a lungul timpului ce am observat, trebuie să lucrăm poate mai dificil, nu știu de ce, câteodată e mai complicat să sintetizeze. Noi în fiecare zi, fiind jurnaliști, avem acest exercițiu al sintetizării, nu vii la conferințe, sunt o grămadă de oameni care vorbesc cu multe idei. Ce e important, atunci cam antrenamentul acesta e mai nu știu de ce. Așa am observat eu. Poate nu e numai în cazul ăsta, dar timp, cred că aici trebuie un pic de antrenament. Dar în rest, e în regulă. Bun.
Două precizări, o precizare și legată de întrebările pe care le-ați văzut. Nu așa au fost formulate. Deci noi aici n-am extras efectiv din chestionar formularea întrebării. Noi le-am pus pentru a putea să fie mai ușor modul în care citim rezultatele. Așa cum spuneam, chestionarul legat de stereotipie a fost dezvoltat de către doctor psiholog Daniel Vercelino în lucrarea de doctorat. Cât privește diversitatea și stilul de comunicare, asta o să vedem în panelul dedicat, să vedem exact dacă femeile au o mai mare plăcere de a dezbate, în dragul dezbaterii, de a comunica, de a relaționa, apropo de ce spunea și Crina, și bărbații au alte caracteristici. Cert este că există niște diferențe, asta așa ca să vă ținem interesul viu. Există diferențe în ceea ce privește ADN-ul psihologic, trăsături de personalitate, valori între femei și bărbați aflați în poziții de conducere. Și există de asemenea un punct comun care ar trebui să existe pentru cei care coordonează echipe, oameni, organizații. Cât privește afirmația legată de faptul că sunt și în România femei la nivel de top, cu siguranță că există. Pe de altă parte, din nou, este o rană statistică faptul că sunt mult mai puține la nivel de top decât bărbații. Și asta este o chestiune evidentă. Da. Și coincident cu se întâmplă și în alte părți. Unde există o proporție mai bună, e la nivel de middle management. Ce e interesant, poate de dezbătut și de reflectat, de ce se opresc la un moment dat din ascensiune. Ține de, nu știu, diferențe de valori, ține de diferențe de stil, ține de, nu știu, lipsa unor practici, poate organizaționale, de stimulare. E de discutat chestiunea aceasta. Acum aș vrea să-i rog pe participanții noștri să pună întrebări invitațiilor. Avem posibilitatea să punem, două întrebări până la pauza de cafea. Bună ziua! Numele meu este Manuela Preoteasa. Vin oarecum din zona de business ca jurnalist economic de mulți ani. Acum mă ocup de o zonă de comunicare cu privire la politicile europene. Poate când destul de conectați la ce se întâmplă în Europa și la ce se întâmplă în Bruxelles. Aș dori să vă lansez o provocare. Eu cred că acest studiu este necesar, dar aș spune, așa cum România a ars etapele în materie de tehnologie, suntem una dintre țările cu cea mai bună conectare în bandă largă. Suntem una din țările care a depășit orice așteptări în materie de telefonie mobilă. Știm cu toții videoclipurile de acum 7-8 ani cu ciobanul din vârf de munte care vorbea la telefon. Eu cred că femeile au depășit cu mult aceste stereotipuri. În practică, ele sunt în condiții de lider, au ajuns din forțe proprii, au ajuns pe cunoscute meritele, vorbesc desigur de acest segment de corporate, dacă vreți să numim așa, pentru că obiectul studiului este leadership. Eu v-aș lansa provocarea și cred că e un pas următor. În ce măsură aceste femei reușesc să coreleze viața profesională cu cea de familie? Dezbaterea la nivelul Uniunii Europene este inversă. Nu cum accede femeia în funcție de conducere, ci cine se mai ocupă de copii. Sau, altfel spus, care sunt sacrificiile pe care le lasă deopotrivă masculin sau feminin în relație cu viața personală. Vedem în aceste topuri la care am lucrat și eu, vedem femei în poziție de conducere. Ele își fac zilnic treaba, mai mult sau mai puțin vizibil. Întrebarea este oare ce lasă în urmă? Ce sacrificii personal? Și cred că acest punct este important, pentru că vă dau datele unui studiu recent realizat în Marea Britanie. Peste 50% din părinți sunt frustrați că își petrec mult prea mult timp la locul de muncă și în momentul în care vin acasă, nici măcar nu se mai pot acorda mental la ceea ce îi așteaptă acasă. Copiii își petrec 8, 10, 12 ore tot felul de activități școlare și extrașcolare, ne mai vorbim de realitatea românească. Nu știu cât de adaptate sunt școlile românești pentru asemenea nevoie. Deci, până la urmă, cred că ar trebui să ne obișnuim cu ideea că femeile sunt acolo, sunt destul de active. Sigur, nu sunt în Parlament. Acolo rămâne să mai lucrăm. Dar cred că avem nevoie de momentul următor. So what? Mai departe, ce se întâmplă?
Dat fiindcă v-ați referit aici la această componență a comisiei care este formată din bărbați și se ocupă de egalitatea de șanse, sigur sunt paradoxurile românești, aș dori să vă întreb, ce veți face cu acest studiu? De fapt, aceasta este întrebarea mea. Care este următorul pas? Este clar că este important, este clar că aceste concluzii sunt importante. Dar care este următorul pas? Se vor face demersuri de advocacy, se vor iniția niște lucruri în urma acestui studiu. Până la urmă, care este scopul? Mulțumesc frumos! Mulțumesc pentru întrebare. Așa cum spuneam, problematica diversității de gen și în special la nivel de leadership în România și poate mai ales în mediul de business este o chestiune, o preocupare relativ recentă și aici probabil că Crina și cei care sunt în sală din mediul corporate pot susține acest punct de vedere. A devenit o preocupare mai intensă, poate, în ultimii ani și mai ales în zona multinațională, care cumva au importat preocuparea aceasta de la headquarter. Ce ne-am propus noi e să o luăm în pași mărunți. Primul lucru a fost să creăm această platformă de discuții, de bune practici, de idei, de reflexii cu privire la această chestiune. Asta a fost o primă dorință. A doua, de a conștientiza de ce este important să avem un mix echilibrat de femei și bărbați în poziții de conducere, fără a da la o parte premiza de bază, și anume că atunci când vorbim de leadership e important să avem în primul rând competență. Noi nu suntem, deși e interesant, mă gândeam că în HART suntem mai multe doamne femei, nu că am vrut, încercăm să stimulăm diversitatea, avem câțiva domni și încercăm să atragem mai mult. Dar pe lângă chestiunea aceasta, e clar că am vrut să fie o premiză de discuții, de conștientizare a acestei importanțe a avea proporție echilibrată femei-bărbați. Iar mai departe, de ce nu? Mizăm pe audiență, poate reies alte idei, alte inițiative pe care le putem face împreună. De exemplu, eu nu știu dacă există la nivel de inițiative, nu știu, parlamentare, guvernamentale, ceva care să se lege de ideea aceasta de a stimula în mediul de business accesul doamnelor la poziții de conducere sau problematica aceasta dacă reprezintă un subiect discutat. Pentru că ne apropiem de pauza de cafea, aș vrea să mai întreb dacă există o întrebare din sală. Mai vrea cineva să pună o întrebare? Dacă nu, i-aș ruga pe invitații noștri distinși din această dimineață să puncteze această primă parte a discuției, o concluzie la rezultatele pe care HART Consulting și ceilalți parteneri le-au oferit. Deci, o concluzie la stereotipurile și la rezultatele pe care le-ați auzit. Și să încep cu ziaristul, colegul meu de Brazil. Înseamnă 15% masa critică pentru a sparge tavanul de sticlă? Eu așa am înțeles din reacția pe care am avut-o până în prezent, că tavanul de sticlă s-a spart. Avem 15% și eu cred că în anii următori va mai crește acest procent, pentru că într-adevăr, și eu văd și această tendință pe care am menționat doamna Pralon către o societate post-industrială și, în general, așa, practic, fetele învață mai bine la școală și, la un moment dat, vor lua și conducerea în timp, așa. Va fi o masă din ce în ce mai mare, va presa și va probabilistă. Așa va fi. Vă rog. Se întâmplă în era noastră. Aș vrea să răspund provocării lansate de Manuela, amintindu-i ce spunea Barbara Walters, prima jurnalist femeie care a făcut $1.000.000 ca salariu în anii 70. Spunea că viața e foarte nedreaptă cu bărbații și femeile, pentru că din cele trei lucruri mereu accesibile simultan unui bărbat, și anume carieră, viața personală și viața de familie, femeile nu pot să îndeplinească simultan decât 2 din cele 3.
Deci poate că ăsta e răspunsul. Și apropo de, există o asociație TATA, Alianța Tăticilor, nu știu, tuturor tăticilor, care a dat în judecată Ministerul Educației pentru că abecedarele românești sunt stereotipii prea feminine. Au numărat faptul că cuvântul mama apare de mult mai multe ori decât cuvântul tată. Jos pălăria lor, pentru că de acolo începe discriminarea. Pentru mine, studiul acesta în care vorbim despre leadership diversity este începutul pentru a ajunge la o discuție despre diversity leadership. Pentru că în realitățile noastre, provocările cu care se confruntă orice lider sunt legate de a aduce și a scoate tot ce este mai bun din diverse zone, a reuși să folosească potențialul tinerilor și al celor cu experiență deopotrivă, a celor locali sau a celor pe care îi coordonează la distanță, să reușească într-adevăr, să construiască sinergii culturale și să depășească toate aceste bariere. Cred că este doar începutul la noi. Vorbim acum doar despre diversity in leadership. Cu siguranță vom ajunge să vorbim foarte curând despre leadership diversity, care cred că este unul dintre criteriile importante de succes pentru viitor. Eu cred că am început foarte frumos dimineața, dar cu o singură idee. Intuiția devine din ce în ce mai importantă în business. Deci e un atribut eminamente cultivat de femei. Deci haideți să îndrăznim să ne utilizăm intuiția ca lider. Sandra Brala, Mădălina Ilie, Sorin Băslaru, Mădălina Moran, mulțumesc frumos pentru această prima parte a dezbaterii. Vă invit la o pauză de 15 minute de cafea, după care revenim în sală pentru al doilea panel.